un joc nou. Să jucăm un meci. Deja am găsit un meci. Și o să-mi aleg băiatul. Da, o să-mi aleg asta. Nu, e fată. Da, e fată. Mai sunt 10 secunde și intrăm în meci. Da. Să jucăm, cred, un meci, două, să vedem. Am început. Ia să băgăm la asta. Eu o să mă duc pe partea asta. Eu nu văd pe nimeni, mă. Oh, uite. Oh, dar sunt mulți aici. Ah. Fii atent cât îți. Am murit. Nu prea știu să joc bine jocul ăsta. De-abia mi l-am tras ieri. Oh. Ah, mă omoară. Fugi. Da, m-a omorât. Vede ce se întâmplă aici. Da, acum a revenit. Să mergem drept în mijloc. Până acum n-am omorât niciun om. Mamă, cât mi-a luat. Fii atent că mi-a luat din viață. Da, bun, că mai ieși și tu din viață, măi. Panoramă de om. Iată-l, mă. Iată-l. Băi, dar m-am omorât de 3 ori până acum. Panoramă de om.
M-a omorât de 4 ori până acum. Asta înseamnă să fii începător. Bine, bine. Mă omoară. Bine, am omorât și eu unul. Da, am omorât și un om. Mai băgăm aici. Mergem spre aici. Mor! Am murit! M-am dus și eu fix la îngrămădeală. Da. Am intrat. Oare mai omorăm și noi un om? Avem 1 cu 6, de-abia 1 cu 6. Ia să mă duc eu pe aici. Wow. Eu fii atenți aici. Pac. Aici, ok, aici. Ca drept și unii mai rău mă duc și eu. Fix aici am găsit să mă duc, măi. Bine, bă, am omorât și eu unul, încă unul. Perfect. De. Bă, dar ce aici? Pa. Bine, am omorât. Aoleu. De. Pac. Pac. M-a omorât. Trebuie să așteptăm 25 de 24, 23 de secunde. Avem 2 cu 7 și... Oh, m-a omorât o statuie de aia. M-a omorât o statuie. Dar mai avem 11 secunde. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Hai, 4, 3, 2, 1. Am pornit. Eu cred că mă duc direct prin mijloc. Văd că ne atacă aici, pac. Pac, intrăm și noi aici. Dăm, pac, ce putem. Hai, bagă. Bine, mă, bagă. Am mai omorât ceva pe aici. Uite, uite la. Îl văd, unii fugi. Unii fugi, măi. O venit aici să mă omori statuia asta. Îl omorăm dacă nu fuge. Trebuie să mai șterg 25, 20, 20, 19, 18, 17. Mai este. Vai, ne atacă acolo. Oricum mai avem puțin și batem. Băi, ne-a distrus ceva pe aici. Hai că intrăm acum și noi.
Ce faci te? Hai, de. Pac,